Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea generală pentru luna februarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Începem cu aspectul lunii februarie, să vedem care este el. Hai să vedem, încercăm să lăsăm cartea să iasă singură. Ok, a ieșit. Aspectul general este ca în luna februarie să reconsideri o anume situație din viața ta. E momentul să începi să gândești pe toate părțile, îmi vine să spun, o anume situație. Pentru că probabil ai nevoie să iei o decizie, da? Pentru unii dintre voi, dacă deja în mintea voastră există o decizie, mai gândește-te, da? A reconsidera înseamnă să regândești acea situație încă o dată și încă o dată sau cât este nevoie ca să poți să iei într-adevăr, să alegi corect într-adevăr. Bun, nu vroiam setul ăsta de cărți, îl vreau peste la altul. Să clarificăm, să vedem la ce se referă. Ce trebuie să reconsidere geamănul în luna februarie? Rege de spade. Ți se cere claritate mentală și 10 de bâte într-o situație care practic este stresantă sau nu se mai poate susține într-un fel sau altul. Este o situație care te obosește, o situație care nu știu dacă neapărat ai amânat-o să iei o decizie, dar poate că nu i-ai prestat atât de multă atenție, da? Este momentul să începi să observi acea situație care ori ție ți se pare greoaie, ori este greoaie, este stresantă, nu mai poți, da? Și ca și cum e momentul să pui punct acestei situații stresante. Încearcă să fii foarte lucid și să privești această situație pe toate părțile, pentru că trebuie neapărat să ajungi la finish, îmi vine să zic. Foarte interesant, da? Luna februarie pentru gemeni este, aș spune, o lună în care trebuie să închide neapărat un capitol foarte obositor, stresant, cu probleme. Nu contează despre ce arie a vieții vorbim, dar este vorba despre a fi lucid, corect față de tine și față de celălalt cu care ai acest stres. Da? Că e locul de muncă, că e un partener de viață, nu are importanță. Bun, hai să vedem energia ta. Energia geamănului. Dacă ai ceva de spus, reconsideră să spui într-un mod nu critic în care să bași degetul în rană, ci să spui lucrurile, pentru că spada înseamnă comunicare, bâtele înseamnă comunicare. Tu ai adunat un bagaj, da? În cărca ta. Poate ai reprimat anumite lucruri, nu le-ai spus. Și acum e vorba, ok, dacă simți nevoia să izbucnești sau să spui celuilalt ceva, ce ai tu pe suflet, reconsideră să o faci într-un mod în care să-l cocoșezi și pe celălalt doar de dragul de a te descărca tu. De-aia vorbim aici despre coerență. Regele de spade e foarte coerent, dar e și foarte pragmatic în același timp. Na, nu știu ce să zic. Voi știți. A sărit energia ta 3 de spade. Treiul de spade ne arată că ești afectat din punct de vedere emoțional. Nu ești foarte bine, nu ești într-un moment bun, îmi vine să zic, al vieții tale. Avem cavaler de bâte. Și mai vreau o carte, ok. Regina de cupe. Eu cred că tu ești pe poziție de victimă în momentul de față. În luna februarie cel puțin vei fi pe poziție de victimă. Ori ești victima a două persoane, o femeie și un bărbat tânăr, ori ești victimă pentru că
ai fost rănit din punct de vedere emoțional și acum într-un fel sau altul, unii dintre voi sunteți sătui să suferiți și îmi vine să spun că veți face ce vreți voi. Da? E ca și cum nu neapărat vorbim despre călcat pe cadavre, dar e vorba despre când suntem victime, putem să devenim noi agresori sau egoiști. Da? Și atunci nu știu dacă acest reconsideră ce vrei să se întâmple în viața ta în luna februarie sau începând cu luna februarie. Dacă tu simți că în tine începe o luptă sau o vrajbă din cauza unei suferințe din trecut care nu s-a cicatrizat, încearcă să nu fii tu cel care, într-un mod foarte conștient, sătul de atâta suferință și victimă, să devii egoist și să începi să, într-un fel sau altul, să-ți bați joc, îmi vine să spun, de persoanele sensibile. Că în momentul în care câteodată noi cădem în pradă altor persoane care ne fac să suferim, din victimă devenim agresori sau cel puțin egoiști. Nu ne mai interesează sentimentele celorlalți și cam asta văd în energia ta. Încearcă să nu-ți pierde niciun moment căldura sufletească, vine să zic. Da. Geamănul nu e un semn de apă, e un semn de aer, e un semn mental. Nu vorbim aici despre sentimente sau emoții, nu că n-ar simți geamănul, dar nu este în caracteristica lui să fie emoțional, e mult mai mult mental un geamăn, da. Acum, oriție îți vor fi provocate aceste dezamăgiri, dureri, din cauza acestor două persoane, un bărbat tânăr și o femeie, hai să zicem, la peste 40 de ani, 45 aș spune. Și bărbatul tânăr undeva până în 35 de ani, aș spune. Dacă vorbim de vârstă, dacă nu, vorbim despre o femeie manipulatoare emoțională, da? Și de un bărbat impulsiv. Impulsiv și așa mai nervos, mai răzvrătit el așa, da? Mie vine să spun să nu te lași manipulat. Nu te lăsa călcat în picioare. Trei de spade e o suferință și mi-arată energia ta că vei suferi. Nu te lăsa. Reconsideră situația și pune mâna și pune piciorul în prag. Da? Trebuie să termini odată, în cazul în care vorbim despre acest grup de gemeni, trebuie să rupi odată aceste puneri în cârcă, pentru că e ca și cum ție ți se spun multe lucruri pe tine, te stresează lumea, tu nu ai luat atitudine până acum și acum e momentul să începi să reconsideri mintea ta și să zici, ei, stop, ia gata, mă, ajunge, cât mă bărlegați, mă manipulați, mă faceți pe mine aici toată ziua, bună ziua, să mă simt vinovat sau să, nu știu, da? Deci aici e vorba despre două categorii de gemeni într-o energie destul de diferită. Unii din atâta suferință vor începe să devină egoiști și ni se spune nu-ți pierde umanitatea dacă vrei, iar pentru alții dintre voi, pentru ceilalți, nu mai stați să cădeți pradă, să fiți o pradă ușoară pentru cei care sunt egoiști nesimțiți sau manipulatori emoțional. Da. Da. Hai să vedem. Iubirea. Pentru cei care aveți o relație, să vedem cum arată în luna februarie.
Tadam, turnul. Turnul e o carte a iluminării, o carte a iese la suprafață ceva. Hai să vedem ce iese. Marea preoteasă. Foarte multe, nu vrem atâtea. Ok. Și 9 de cupe. Acum nu știu dacă iese la suprafață un secret. Atenție, Marea Preoteasă păstrează secrete, da. Iese la suprafață un secret pe care tu de mult ți-ai dorit să-l descoperi. Un secret sau dintr-o dată se cade fisa, da? Cade fisa aici cu turnul în legătură cu partenerul tău de viață sau cu relația ta. Ori tu vei înțelege pe o parte, vei înțelege că ești în relația pe care ți-ai dorit-o. Pentru alții dintre voi, dacă e vorba despre un secret, este secretul mult visat să-l descoperi. 9 de cupe este dorința noastră cea mai arzătoare, să zicem așa. Satisfacție emoțională este. În sfârșit, atât de șmecher am fost, sau șmecheră, da? Și de intuitivă și am știut pe unde să-l iau și pe unde să-l duc pe partenerul de viață, într-atât încât ori să se dea de gol singur, ori am căutat eu, am investigat într-un fel sau altul. Nu m-am lăsat până nu m-am descoperit și în luna februarie se descoperă ceea ce căutai de foarte mult timp. Da. Acum, vorbind despre cupluri, se poate citi viceversa. Celălalt să descopere despre tine ceva ce tu ai menținut foarte bine ascuns, da? Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Întoarce-te la tine însuți, nu mai fugi de problema cu care te confrunți, da? Aici avem evazivul, cel care scapă, fuge, nu-și asumă. Nu mai fugi, întoarce-te la problemele pe care le ai în relația ta. În cazul în care au existat probleme, poate unii dintre voi chiar, de ce nu, aici putem să mergem până în extrema cealaltă, în care să zicem că unii dintre voi vă veți hotărâ să rupeți relația pentru că nu mai funcționează, domne, e moartă de mult aici, s-a dus de mult pe apa sâmbetei și vă hotărâți așa să vă eliberați, pentru că turnul înseamnă eliberare, să vă eliberați și preferați să trăiți singură perioadă. Da? Și aici se spune, ok, întoarce-te la tine. Vezi ce ți-a adus relația asta, ce ai învățat, pentru că Marea Preoteasă înseamnă învățare. Aici nu ne trezim la realitate așa dintr-o dată fără să învățăm nimic din viață. Nu, aici vorbim despre învățătură. Atât mi s-a iluminat capul încât am învățat, domne, o lecție dureroasă probabil, greoaie pentru mine, dar am învățat-o și aici o iau de la capăt singur, în momentul de față. Poate fi și asta pentru unii dintre voi. În sfârșit, trezirea în care zici, ok, nu se mai poate susține relația asta. Prefer să stau singur, mă întorc la mine, prefer să stau singur decât să mai evadez și să zic, hai lasă, mai încă, cum se zicea, încă un lup mâncat de oaie sau nu știu cum era, sau invers. În fine, despre asta vorbim aici, da? Hai să vedem, cei singuri, gemenii singuri, cu ce vine luna februarie pentru voi? Ia uite, împărăteasă. Pentru unii dintre voi, ori v-ați găsit deja pe cineva, aveți pe cineva la orizont, nu sunteți singuri, ori apare această persoană. Nu, eu zic că este cineva în viața voastră care v-a pus în stand-by. Sunteți așa, atârnați de un fir de ață în legătură cu persoana asta. Nebunul și treiul de monede. Dacă în momentul de față persoana asta te-a pus în stand-by,
Este pentru că nu-și dorește o relație de aventură, nu-și dorește o relație care nu duce nicăieri, aici avem numărul 0, ci își dorește un 3 de monede, își dorește un partener care să își dorească același lucru, da? Își dorește o echipă, își dorește ceva serios, nu își dorește nimic superficial. Și dacă pentru tine persoana asta înseamnă ceva, pentru că aici avem împărăteasa, eu sunt convinsă că unii dintre voi, persoana asta, pentru unii dintre voi, persoana asta reprezintă persoana ideală. Dacă înseamnă acest lucru pentru tine, această persoană, gândește-te să-ți schimbi comportamentul de aventurier, de exemplu, și evaluează, da? Pentru că aici e vorba de a reconsidera. Evaluează posibilitatea unei noi șanse în care să faci echipă cu această persoană. Dacă reprezintă pentru tine persoana ideală. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem un sfat aici și pentru voi. Nu vrea să iasă. Ok, în sfârșit a ieșit. Avem dimineața, cum ar veni. Și spune, lumea te așteaptă. Lumea nu se referă la persoane, ci la te așteaptă o nouă zi. Da? Avem o persoană care, ia uite, cască așa, se întinde, doar ce s-a trezit din somn. E o nouă zi aici. Și ca și cum o nouă zi te așteaptă. O nouă lume te așteaptă. De ce? Să nu fie o nouă lume în echipă cu altcineva. E momentul ca tu să-ți schimbi perspectiva. Dacă într-adevăr ți-ai găsit persoana care pentru tine reprezintă persoana ideală. Deschide-te, lasă aventurile și centrează-te pe o relație serioasă. Cam asta vrea să ne spună această combinație. Bun, hai să vedem. Carieră, job, știu și eu, tot ce ține de finanțe, proiecte pentru voi. Luna februarie. Ok. Cavaler de monede. Determinare, perseverență, o ofertă pe care o aștepți de mult și n-a apărut până acum. Apare acum, în luna februarie. Și avem pajul de bâte și avem 6 de cupe, pardon. Această ofertă este de la cineva din trecutul tău, că este un fost șef, că este un fost coleg. Dacă nu vorbim despre un job sau o ofertă, putem să vorbim despre un nou proiect la care tu lucrezi de ceva vreme, 6 de cupe, lucrezi de ceva vreme și în sfârșit încet, încet îi dai drumul pe piață. Cavaler de monede, încet. Nu grăbi nimic aici. Tu pur și simplu creează într-un mod pas cu pas. Nu te duce în viteză nicăieri. Încearcă să te ții în frâu în cazul în care ai nevoie să simți nevoia să alergi, să se întâmple lucrurile mai repede. Nu, aici e vorba despre lentoare. Cu pași mici vei ajunge unde îți dorești să ajungi. Dacă nu te oprești din creativitate, dacă nu te oprești din a crea, mai repede spus. Nu. Da. Hai să vedem.
Sănătate. Ok, a sărit, avem Rege de Spade și aici, pe sănătate. Regele de Spade vine cu rezolvări în general, din punct de vedere, din toate punctele de vedere, dar ține și de noi să vedem anumite lucruri, da? Când apare un arcan de genul Regelui de Spade. E vorba de conștiință. Rege de monede și magicianul. Din punct de vedere al sănătății, mie vine să spun că eu nu văd ca geamănul să nu se îngrijească. Eu văd că ai foarte mare grijă de tine. Ai grijă de tine, igiena mentală pare că este una bună, igiena fizică, mă refer la ceea ce mănânci, încerci să fie totul într-un fel sau altul echilibrat, da? Aici avem deasupra capului magicianului, avem semnul infinitului care ne spune că mentalul tău este echilibrat în legătură cu alimentația, cu orele de somn, cu tot ce înseamnă igienă din punct de vedere al sănătății, da? Sau de acum înainte începi să te trezești și să zici, băi, asta e, stai să-mi bag mințele în cap, să pun mâna să am grijă de ce mănânc, cât mănânc, cât dorm și așa mai departe. Începi un nou capitol și din punct de vedere al sănătății. Te vei educa, autoeduca să mănânci mai bine și să ai mai multă grijă de tine decât înainte. Bun, hai să vedem ce mai aveam. Provocarea sau la ce să fii atent în luna februarie, da? La ce să fie geamănul atent? La ce trebuie geamănul să fie atent în luna februarie? Judecata e o carte a trezirii, a mesajelor. La ce trebuie să fii atent? La informațiile care vin către tine, informații pe care probabil nu e prima oară când vin către tine, dar până acum nu le-ai dat importanță. Aceste informații care vin către tine au rolul să te trezească, să te facă să devii o altă persoană. Au rolul să te transforme. Deschide-te către mesaje care vin către tine. Fii atent la toate mesajele care vin către tine. Hai să vedem la ce se referă. Nouă de monede și Rege de bâte. Are legătură cu propria persoană, are legătură cu... Stați așa să-mi las scaunul un pic în jos, poate mă duc până jos de tot la vale. Fac prostii pe aici, pe la voi. Da, în fine. Fii atent la mesajele care vin către tine și au legătură cu statutul tău, pentru că aici este unde tu trebuie să faci modificări în persoana ta. Pot fi critici la adresa ta, că ești prea plin de tine, că ești prea egoist, că ești prea înfumurat, de ce nu, narcisist, ar putea să fie aici. Vin mesaje către tine care punctează direct la personalitatea ta. Nu atacuri, îmi vine să zic. Sunt critici și ar putea să fie pentru unii dintre voi critici reale. Și voi trebuie nu neapărat să le acceptați. E vorba de, ok, stai așa, mă trezesc, mă văd și eu, încerc să mă văd și eu pe mine, că sunt foarte orgolios, mândru de mine aici. Nouăle de monede este cartea mândriei, da?
Dar nu am mândrie egoiste. În sine această carte nu este cartea egoistului. În combinație cu regele de bâte, care este înfumurat și narcisist și așa egocentric, da, ne poate vorbi despre o parte din tine pe care alții o văd și tu nu o vezi. Tu o vezi normală la tine și aici ți se tot spune. Fii atent la ce spune lumea despre tine și evaluează-te și tu. Pentru că poate e momentul să începi să schimbi anumite aspecte la tine. Atât de multă mândrie și atât de multă vanitate. Nu știu dacă este tocmai... Adică nu e sănătoasă, nu că nu știu dacă e. Eu nu sunt aici ca să dau ție sfaturi sau să te critic. Eu sunt aici ca să spun ce vor să spună aceste cărți. Și ni se spune că trebuie să fii atent la persoanele care vor vorbi despre tine sau îți vor spune, îți vor scoate în evidență anumite lucruri despre tine și calități, dar și defecte, da? Și fă ceva cu ele. Defectele încearcă să le schimbi în calități și calitățile încearcă să ți le menții cât de mult poți, fără să ajungi să fii narcisist, da? Pentru că toți avem și calități și defecte. Dar când ni le spun alții, nu ne place. Normal că nu ne place. Na, fii atent la ce spune lumea sau nu lumea. Lumea importantă pentru tine, da? O anume persoană care probabil ți-a mai spus în trecut ceva și tu ai trecut peste, nu te-ai interesat, ai ignorat într-un fel sau altul. Bun, hai să vedem. De ce ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie? De ce ar trebui să se bucure geamănul mai mult în luna februarie? Ai săriseră prea multe cărți. Nu vreau multe, vreau una, cel mult două. Ok. Cavaler de bâte. Da, în general, bâta înseamnă vitalitate. De ce ar trebui să te bucuri mai mult în această lună de viață? Asta nu înseamnă că trebuie să fii așa, să sari din lac în puț, din relație în relație, de exemplu. Da, din nou avem această conotație de bâtă, egoism, nu? Bucură-te pur și simplu, sau dă-ți voie să te bucuri de viață, pur și simplu, dar fără să pari superficial, adică să nu cazi în acea extremă a nu-mi pasă de nimeni și de nimic, eu fac doar ce vrea buricul meu, dacă ceilalți mă acceptă așa cum sunt bine, dacă nu, pentru că aici e vorba despre trezește-te, că vor fi anumite lucruri care îți vor fi scoase în evidență și va trebui să le transformi, da? Bun, hai să vedem cu ce vine la pachet acest cavaler de bâte. Roata norocului. Dar știți ce spun eu despre roata norocului, nu? Și pajul de monede. Aici ca și cum se spune, bucură-te de această viață indiferent cu ce vine. Acceptă tot ce vine, pentru că vin și lucruri concrete, vin și lucruri superficiale, vin și lucruri care ne plac și lucruri care nu ne plac. Viața e cu de toate, trebuie să învățăm să trăim frumos în această viață cu de toate. Bucură-te mult mai mult, inclusiv de surprize. Poate nu-ți plac surprizele, dar ar trebui să le îmbrățișezi, să le accepti. Bucură-te mai mult de faptul că tu aici, Roata norocului este o carte a repetitivității. Da? Ce se repetă în viața ta, ce atitudine sau ce poveste sau ce problemă, da? Se tot repetă în viața ta, poate cu aceiași actori sau nu. Pentru că aici e momentul să vezi
că atunci când ceva se repetă, un ciclu se tot repetă, ceva vrea să-ți spună că ai de învățat. Și mie spun, bucură-te de procesul în care această viață îți arată, prin repetitivitatea unor evenimente, ce trebuie să schimbi la tine. Ce nu trebuie să mai... cum să ieși din roată, da? Pentru că aici e vorba despre... Mă bucur că văd în sfârșit, sau mă bucur să văd că se mai repetă încă o dată o scenă, la fel ca în trecut în viața mea. Îmi dau seama, o văd, o captez și încep să fac lucrurile altfel. Nu mi-e comod. Pajii în general sunt începătorii, da? Nu am energie cunoscută în care să zic, ok, văd ce se repetă și încep să fac ceva ca să ies din acea repetitivitate. Nu ne este comod că trebuie să facem altfel lucrurile, dar important e să facem, da? Pentru alții dintre voi sunt anumite mesaje, din nou mesaje, pentru că sunt mesageri, pagini, mesaje care ți s-au mai spus, discuții sau afirmații ale unor persoane de care tu ar trebui să zici să rămână pentru masă că ți le spun. Din nou vorbim despre aceeași conotație pe care o văd aici sus, da? Vin mesaje către tine, dragă geamăn, în această lună în care tu va trebui să știi să schimbi un anume tipar probabil de comportament. Da. Bun. Hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat, ce vrea să iasă. Bun, avem 5-ul de cupe. Foarte interesant acest mesaj. A mai ieșit cu alte ocazii, nu știu dacă neapărat la voi. Dar ne spune așa, ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Avem o persoană care, i-au căzut ceșcuțele de ceai pe jos, a murdărit covorul și ca și cum e o tragedie. Este o, mamă, ce am putut să fac sau ce mi s-a putut întâmpla. Nu este sfârșitul lumii nimic din ceea ce se va întâmpla în această lună februarie. Ia-o ca atare, reconsideră, învață ce ai de învățat, ce vrea luna februarie să-ți arate că ai de învățat, ce vor persoanele care ți-au mai spus anumite lucruri să-ți transmită încă o dată pentru că se va repeta, pentru că aici tu ai nevoie să înțelegi că nu trebuie să iei nimic personal și că dacă ceea ce au alții de spus despre tine nu este despre a fi trist sau despre a te întrista, ci e vorba despre a conștientiza, a reconsidera anumite aspecte din tine care trebuie schimbate. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant etalarea voastră. Nu e nicio tragedie, da, bineînțeles că ne doare, nu ne place, niciunuia dintre noi nu ne place să ne se spună lucruri dureroase. 5 de cupe e o stare de deranj, da, ne doare, ne întristează, ne dezamăgește. Ne simțim mici într-un fel sau altul. Dar nu e sfârșitul lumii, dragii mei, e doar despre a conștientiza. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau.